am zis că o să facem noi, o să vă vorbim despre peturi. Uite, suntem alături iar de Edi. Bună tuturor! Așa, și acum mai sună telefonul lui tati, dar nu mai contează. Haide, Edi, începe tu. Să vedeți ce o să mă îmbrac eu astăzi, doar că nu... Hai, uite, nu ne uităm. Nu, păi nu acum, mai târziu. Mai târziu, bine. Hai, că mă îmbrac. Hai, bine, hai, nu ne uităm. Da, nu ne uităm. Nu vreau. Nu ne uităm, da? Nu vreau să mă îmbrac. Mi-e rușine dacă nu le plac oamenilor. Hai, Edi, îmbracă-te, că noi nu ne uităm, hai. Nu, lasă, că mă îmbrac mai târziu. Hai. Bine. Anto? Da, Edi. Hai, începe tu, că ești invitat. Ești blocată, eu așa te văd. Eu mă văd aici, Edi. Bun, hai. Deci am așa, un unicorn. Da, hai, vorbește-ne despre el. Unicornul l-am câștigat așa. Aveam efectiv... Edi, vrei să le explic eu mai pe rapid? Aveam un Griffin Fly. Edi, hai să vă explic. Vreau să le explic de la capăt, mă lași? Bine, deci fii atent. Am început așa. Eu mă joc de obicei de pe tabletă, dar pentru că de când mi-am făcut contul pe telefon îmi place mai mult. Așa, hai să mergem asta. Noi aveam peturi normale, eram normal până într-o zi că o fată pe tabletă mi-a dat un pinguin care nu era nimic pe mașină. I-am dat unei verișoare a ținut până în 2020 și după aia Edi a făcut rost de Toy Monkey. Acum povestesc eu. După aceea eu efectiv fac niște trade-uri și îmi dă una trade. Era update-ul de mai multe. Da, și Edi avea cățel neon și nu-l făcusem și noi bine. Au trecut câteva minute și îi dă una trade. Îmi dă una trade. Era la camping. Iar pe aceea îmi pune Toy Monkey. Eu îi zic, să-mi dă Toy Monkey, fac ce ți-a zis, că acceptă. Am acceptat. Iar pe aceea eu vreau să șterg jocul, pentru că era supărată pe mine că tu ai Toy Monkey, eu nu am. Și am zis, bine, eu dau doar că trebuie să-mi dai ceva. Pinguinul am zis. Uite, ce vrei, vreau așa. Iar ea a zis să-ți dau un pinguin. Da, hai, dă-mi-l. Până atunci ea a păstrat pinguinul. Eu am luat pinguinul. Mi-a dat Toy Monkey. Am primit un Ginger Cat, nu mai țin minte pe ce. Am luat un Ginger Cat. Și am primit într-o zi o Snow Cat Ride. O Snow Cat Ride. Și eram în ciudă pe ea, pentru că nu plăcea cum i-au dat Snow Cat Ride și eram așa trist. Iar pe aceea a zis, hai să-ți facem și ție rost un pet ride. Eu am zis, bine, dar cum? Dă-ți toate peturile cele bune și poate cineva vrea. Mi l-a dat mie, m-am dus în centru, m-am așezat și ceream. Please pet ride for a Ginger Cat, a penguin și încă 2 peturi. Iar pe aceea până la urmă mi-a dat cineva. Mi-a dat cineva trade și i-am zis, Edi, să-ți dau peturile pe un cerb ride. El zice da. Și așa eu înainte. Da, eu până atunci aveam Albina Red. Mi-am dat și eu o pisica neon. Știți că v-am zis că îmi fac pisică neon. Nu mai am apucat să filmez nimic de atunci. Mi-am făcut-o, mi-am dat Snow Cat Ride și pisica neon pe Albina Ride. Bun. Așa, Edi, adică eu explic mai repede și tot înțelegi lumea. Așa, după aia Edi zice, Anto, să-mi dau, cum se numea? Pe o Butterfly? Eu zic, da, bine, după aia zice să-mi dau Butterfly pe un Shiba Fly. Da, după aia primește el, nu mai știu care a fost următorul pe tu, mai știi? Nu mai știu nicio, dar până la un final am ajuns așa. Pe mine, că mi-amintesc. Asta a primit un hoverboard de la cineva. După aceea vede pe cineva cu Griffin. Îi dă trade lui. Și după aceea pune hoverboard-ul. Și a primit Griffin-ul. Că el dădea un Griffin. Și el a acceptat așa, și așa a primit un Griffin.
Ninja Monkey. După aceea, eu văd pe cineva care dragon și dă trick și eu știam că, mamă, dragonul e mai rar decât Griffinul și vreau. Dau 2 de Ninja Monkey și Griffinul. Și așa mi-am pierdut dragonul. Ți-ai pierdut Griffinul. Griffinul era mai bun decât dragonul, că la început logic că acum după unicorn în spatele lui este broasca țestoasă. Da. După aia, am așteptat, zice, de să-mi dau nu știu ce pe nu știu ce. Eu aveam, a dat dragonul pe, eu aveam, știi ce aveam? Aveam din ăla, Griffin Ride. Da, iar eu zic să-mi dau dragonul Pe Panda Fly. pe un panda, Ride. Da, Eddie l-a dat. După aia am cerut, Eddie, îmi dai mie Panda Ride, că am avut și un Panda Ride. Și după aia zice, bine, și... Eu zic, Anto, vrei să facem schimb, îți dau Panda Ride, iar tu îmi dai Griffinul Ride? Eu zic, bine, că oricum îmi place mai mult Panda, nu mă interesează așa. După aceea, într-o zi, primesc coala. Gata, am dat un coala pe Toy Monkey. Gata, mi-am amintit. Și primesc un coala. Așa, bun. După aceea îi dau eu la o Phantom 3 pe nume și ea spunea un Griffin Fly. I-am zis, mama are Griffin Fly. Primește Griffinul Fly, stai să prescurtăm, primește Griffinul Fly, și coala, așa, primește Griffinul Fly, a dat coala, după aia el a dat Griffinul Fly pe un unicorn și așa am ajuns la acest unicorn. Așa, Anta a primit într-o zi un Shiba Inu și încă ceva. Iar ea a zis, uite, eu îți vreau, eu îi zic, uite, eu Eddie, hai, lasă povestea asta deoparte. De la Griffinul Fly a fost dat pe unicorn și Eddie a rămas cu unicorn. Da, cu Shiba Inu și banana. Da. Haideți să vă zic eu despre Griffinul Fly Ride. Cum v-a zis Andy, am început și eu cu Snow Cat aia până rămânem la Panda. De la Panda Ride am stat zile, săptămâni cu el până am zis, eu m-am plictisit de Panda Ride, vreau să-l dau pe orice, numai să fie altceva. Am văzut pe cineva cu Toy Monkey, bine, era pe crocodil, îmi dădea Toy Monkey și eu îi dădeam Panda. Am dat accept Toy Monkey și nu știu cum, a doua zi era ziua mea cu noroc, adică ieri a fost ziua mea cu noroc. Și efectiv am primit pe Toy Monkey Kitusan. O să vă arăt eu acum la shop cât costă Kitusan. 600 de Robux. Vedeți și vă aici. Și hai să mai ne învârtim și noi un pic. Și l-am primit, pur și simplu l-am primit. După aia mă dădea mare și tare. O fată tot îmi dădea trade să-mi dea un Dragon Fly Ride. Până când m-a sunat Eddie înapoi și eu eram așa disperată. Și Eddie zice, îl întreb eu pe Eddie, Eddie, nu mai stau, bine, n-am zis asta, dar Eddie, să-mi dau Kitusanul Ride pe un Dragon Fly Ride? El zice, nu știu, e prea greu. Eu zic, am dat accept. Și de acolo, o fată cam prostuță, mai am stat ore cu el. Și după aia zic, i-am dat unii 3 cu Griffin Fly Ride, prima dată mi-a dat decline. A doua oară i-am mai dat 3 și mai dădeam niște role și o bilă în care să mergi, care, uitați, îți trebuie 140 de stele. Rolele costă 300. Eu le-am dat, așa. Și după aia, fata cam prostuță a dat accept și eu accept. Și fata îmi dădea 3 să-i dau Griffinul. Eu ziceam, vreau dragonul înapoi. Anto, de ce? Pentru că e mai bun Griffinul. Și am rămas cu Griffinul, cum a vrut el. Uitați, dacă nu ne credeți, hai Anto să-ți dai teleport la pet. Să vedeți cu cât este Griffinul în fața dragonului. Da, și să vedeți că, oricum, sper că știți că ultima legendară este Unii. Eu acum aștept să-mi dau teleport la Eddie. Gata, încă o dată, că eram în aer. Și încă o dată, că iar sunt în aer. Și da. Deci eu văd asta. Văd așa, Griffinul. Eddie, hai să le arăt și eu, Vedeți, suntem acum la common. Trebuie să ne ducem la legendare, da? Începem cu o maimuța legendară.
Griffinul e acolo. Hai să căutăm noi dragonul. Dragonul, ia uitați-l. Și înainte era fix aici, lângă unicorn. Și dacă nu... Înainte nu era lângă unicorn, era pe undeva pe lângă pufniță, papagal. Da, când s-a creat Adopt Me, era fix în spatele unicornului. Da. Și hai să numărăm cu cât este mai jos dragonul față de Griffin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cu 9 peturi în jos. Da, deci vedeți? Iar eu mi-am dat efectiv, eu mi-am dat... Da, vedeți, eu am fost prostuță și în loc să rămân cu Ghitusa nu chiar cu 2 peturi mai în față, le-am dat. Da, măcar n-am ales cu ceva fly ride. Dar că fiți atenți, și eu, așa mi-am dat... Stai, că am uitat ce să spun. Eu știam că dragonul era în fața Griffinului cu mult timp. Și am zis, ia mă să-i dau și 2 chestii din alea de la Ninja Monkey, dar și Griffinul. Iar el a tăcut chestia de 7. Iar eu zic, Anto, m-am ales cu un dragon. Păi de ce l-ai dat pe Griffin? Mă duc să mă uit și eu văd, asta am făcut o mare greșeală. Dragonul este cu mult în spatele Griffinului, cu 9 peturi. Și uitați, că o să-i dau lui Anto unicornul și să vedeți, dacă nu ne credeți că e chiar ultimul pet din joc unicornul meu, puteți să apăsați și pe el să vedeți că e legendar. Ia uitați, apăs eu pe el, Junior e legendar și la fel o să vă apăs și pe Griffin. Și să vedeți că o să, uitați, e ultima legendar. Din joc. Uitați, și Griffinul e legendară. Acum hai să dăm lui Edi petul și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un mare, mare like. Ai uitat ceva super important din acest videoclip. Ce? Ai uitat? Am uitat. Câte like-uri strângem? Aoleu, hai să strângem tot 15 like-uri. Era să zic 15.000? Dacă am strâns la celălalt videoclip 15 like-uri, hai la asta să... Ai, mai puțin, Edi, ca să nu facem, da? Zicem 10. 10. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un pumn butonului de like, să vă abonați, să îmi dați un follow. Dacă nu s-a făcut albastru, înseamnă că n-ați dat Da, adevărat. N-ați dat like. Să-mi dați și mie un follow pe TikTok, Gabriela Queen, și acest video este filmat. Să dați iar un like și eu vă las cu altă treabă.